Noi trebuie să, în primul rând, începem să mâncați mai puțin. Și obicei este parșiv să mâncați de 3 ori în zi. O dată în zi, măligă răși cu șeapă. Învățați-vă, dar nu-i timpul. Apă, o spus că ne dă pe ore, dar ne-a venit asta științare, că de la 9 până la 12, la 2 până la 6 o să stingă apa. Vă spălați în 4 puncte, știți unde? Ați primit schema. Aici, aici, pe aici și gata. O dată în săptămână, să știți cuminți. Mai departe, să plătiți gazul. Când am la 300 de familii, le-au închis gazul. Așa că să plătiți gazul la timp, nu importă cât ați și 2000, 3000 de euro cubul ăsta, așa, v-ați dezgălat până am cu 4 lei. Ajunge așa gaz scump. Plătiți gaz ieftin, de $1000 cubul. Mai departe ce facem? Gazul, electricitatea, eu cred că nu e mâine, ei de acum caută electricitate, da, doamna președinte a spus că caută electricitate să stocheze, e nu știi că electricitatea nu se stochează, e ori o ai, ori nu o ai, azi ți-o dă, o folosești, mâine nu ți-o dă, nu o folosești, dar nu știu de unde ați găsat că e mai ieftină, eu îți caută mai scumpă. Mai scumpă dacă și înseamnă că să ne-o dă pe ori, așa că pregătiți-vă lumânări și chibrituri acasă, să știți. Mai departe, taxele le plătiți la timp, ca să dormiți liniștiți. Plăti nalogi, spis spacone, era cândva o reclamă socială. Pe urmă, ce mai facem noi? La învățătură, nu vă mai duceți, că am ca pentru studenți o scumpit, taxele de plată și am închis institutele noastre, așa că spuneți la copii să duc deodată în Europa la spălat drumurile. Nu.